Exact. Ia să vedem. Da, da. Mergi și cu Luci să veniți să bea și eu un par de vin. Da, da, da. La tine acasă? Da, păi unde? Dacă... Mamă, mamă, mamă. Deja... S-a pornit tare, nu? Ăștia nu gândesc. E și Florin Leonte, cum joacă de tot. Ia să vedem cine conduce. Detașat. Detașat conduce. Un specialist al probei, probabil, la 800. Dar nici Petrișor nu se lasă. Așa, așa. Hai, George! Prea tare cursa asta pentru păcate. Mai sunt 2 tururi. Uite, e al 3-lea acum. Dar nu știu dacă rezistă aia, să vedem. Așteaptă la Ponte Romașcanu, care acum l-a și întrecut. Hai, George! Hai! Ultimul tur! Incredibil! Ce fuleu are! 1.31. Foarte tare! Și Petrișor, al 2-lea. Al 3-lea Romașcanu, al 4-lea de la Botoșani. Au intrat numele, al 5-lea Florin Leonte, era așa mare gata, la autosul. 2 0476, foarte bun, timp foarte bun. 20476. Să vedem pe Petrișor cât scoate. Nu știm cât a scos, că nu arată ceasul sau cât. Câștigă cine între Romașcanu și domnul Botoșan? Câștigă Arsenii. După un finish parbitan. Îl trece un duel, umăr la umăr. Și Florentin Leonte. Trebuie să sosească și George. Hai, George! Bravo, George! Da. Așa. Mai e un concurent. Așa, și cu asta s-a terminat și cursa de 100 serii. Revenim imediat.